Ordine Azzurri, per la nostra ultima esposizione, adesso da spesciare un po' la sua sinistra, adesso mi voglio ci conosci bene. Se porto un po' sì, caduta singola, intercat, singola, panota. Nunca non mi ha da ci ne fa, ma ho detto un po' bene, ci va. Sono già una volta adesso fatto così. Ama, tu sbaglia per me. Dare nuovo la sua città, non tante da me sono una bella nuova città, perché chi fa essere ciò che mi sento messo dove faccio qualche impresa, chiaro che poter mai, non sento mai così, o so, dammi pure la poenza, ancora promuovato, però se dico impresa. Ha dedicato a questa esposizione, domnului Claus Werner Iohannis, președintele României, pentru că de multe ori l-am întâlnit la filarmonică, la concerte. Știu că îi place muzica. Asta, eu fiind muzician, normal, pentru mine asta mă foarte mult, să avem un primar care îi place muzica și care promovează cultura. Știu că nu va rămâne atât, chiar dacă el s-a ajuns în fruntea statului român. Știu că nu va uita de cultura. Chiar dacă probleme sunt mult mai alte, sunt probleme mult mai mari la muzica sau altă. Nu știu, deci, eu am trimis o invitație oficială, dar asta nu înseamnă că trebuie să și vină cineva, sunt probleme. Statul român are alte probleme mai importante. Titlul expediției este Chitări și Coca-Cola pe tavă. Poate mulți s-au întrebat, au crezut că va cumva publicitatea la Coca-Cola. Nu este vorba de publicitate, este vorba de o tavă Coca-Cola. Una dintre cele mai vechi din lume este făcută în 1904. Ea se reprezintă pe Lilia Mordica, Lilia Mussel, e prima soprană americană care a interpretat Traviata. Ea a murit în 1914 în Jakarta de pneumonie, în timpul lucrului tocat. Această dată este căutată de cei mai mari colecționari din lume. Am fost contactat de cei de la Coca-Cola, nu mă voi gândi niciodată. Poate o voi dona Statelor Unite, bineînțeles, să se întoarcă după 100 de ani mai iată. Dar care, de asta, cele care au fost produse, patru unde să le spun pe toate. Domnul Adrian Popescu, domnul Domnul Național, cu piața, au văzut, se văd că saltele, unele s-au mai lovit, ele normal cam așa trebuie puse, cu cățărate una peste alta. Dar ce se face? Nu se implică nimeni. O să fac o cerere la Ministerul Culturii, Primăria Sibiu și Consiliul Județean să vedem ce fac. Pentru că se văd lucrările lui Brâncuș, se văd la milioane de euro, și el săracul n-a avut bani să-și cumpere în ciorbă de multe ori. Și deci cât a fost în viață, a nu dat foame și lipsă. Vreau să chinăm un par de șampanie sau câteva melodii. În țară sunt foarte puțini
oameni de cultură, dar suntem mulți care nu cultură. Și atunci eu zic că pe lângă cei care fac cultură și sunt oameni de cultură, noi ne putem cultura poate mai mult decât ei. Vreau să mai spun că, într-adevăr, m-a impresionat discursul domnului Bordoș și aș încheia, pentru a să vă țin mult, cu un pasaj din Plapuță. Urma îți va fi cunoscută, de unde ți-ai purtat scânteia. Poziție, adânsul, în cuvinte, în discurs. Dar pentru că sunt totuși prezent, vreau să transmit dumneavoastră felicitări pe Bordoș, pentru că astăzi, odată, scrie o pagină de istorie în acest domeniu. Și nu numai. Toate aceste instrumente care au fost cumva în linie altora, au delectat urechea și au încântat inima și mintea. Ceea ce ne-a făcut pe noi, cei care trăim astăzi, pe toți cei cărora le place muzica, să trăiască intens, să trăiască profund, să fie minunați. Adică să iubească pe acest ceva. Expoziția tare este cea care vrea să ne spune că domnul Bordoș este nu numai concitadin cu noi, ci pe și în vești. A iubit pe cei de la care a cumpărat muzica, pe cei care au cântat la acest instrument și la diverse instrumente din categoria aceasta și ne iubește și pe noi. De aceea trebuie să-i întoarcem iubirea noastră, să-i spunem încă o dată că îl felicităm și iubim cu adevărat de ceea ce ne face. Thank you.
simțim bine atunci. Caniculă. Soare pe cer răsare, prevestind căldură mare. Niciun nor nu se ivește, iar temperatura crește. Cerul tot este senin, raze ca sulițe fin. Și pământul înțeapă, nu mai este fir de apă. Cu aer de respirat, oxigen ne găduiesc și pe noi ne opresc. Azi, 35 de grade sunt. Și asupra noastră cer. Doar de colț al putrin, doar de colț din putrin. Floarea muncă lui mar și bun, el te cunt. Doar de colț al putrin, doar de colț din putrin. Floarea muntelui mare și bun, el de tot. Te-am purtat și-am crezut că ești doar un mister. Singurul dragostei care aduce adevăr. Și te-am găsit pe o stâncă aproape de te-am curăț și te-am prins pentru clipă în păr. Și m-am simțit o parte din tine, ținul alt, sufletul mi-a curat. Te căutam prin munți și ți-am cântat. Floare de colț, arul din plin, floare de colț, floarea muntelui mare și bun, el de cânt, el de cânt, el de cânt. Mai bine umbra ta.